Bună ziua și bine ați venit la Turnul Severin, într-o frumoasă zi de toamnă. Mă numesc Liviu Plăvițu și sunt columbofil activ, columbofil sportiv, să zicem, încă din anul 2008. Acționez, îmi desfășur activitatea în cadrul Asociației Columbofile Drobeta, afiliată a FNCPR-ului, actualul Columba. Am fost președintele asociației la o vreme, acum sunt un membru dornic de competiție. Îmi plac concursurile cu porumbei. Am descoperit ceva foarte interesant. Întotdeauna mi-au plăcut provocările în viață și această provocare supremă de a mă înțelege cu niște ființe necuvântătoare mi-a trezit un maxim interes. Am început să concurez așa cum era normal pentru un începător, pe distanțe scurte și foarte scurte, după care mi-am dorit mai mult și am lungit către zborurile de fond, visam și la zborul de maraton. Am reușit să fac câteva performanțe mai întâi la categoriile scurte, apoi flacăra s-a aprins tot mai puternic și au început și investițiile majore, atât în trudă, în muncă, cât și în produse și respectiv porumbei. Practic, sămânța de columbofil, să zicem, mi-a fost insuflată încă de la vârsta de 3-4 ani, probabil, de la tatăl meu și de la unchiul meu, frate său, care creșteau porumbei de durată și altitudine, porumbei de înălțime. O rasă cu totul și totul aparte, unde porumbeii trebuie să facă altceva decât fac voiajorii. Acești porumbei de durată și altitudine trebuie să zboare cât de mult și cât de sus. Sunt urmăriți de către arbitrii în curtea crescătorului, se arbitrează minut de minut prestația lor pe paliere de înălțime. Cu ei m-am născut, ei mi-au fost dragi întotdeauna, dar la vremea de atunci competiția sportivă nu era la un nivel foarte mare. Diferea mult de tot față de competiția sportivă de la porumbei voiajori. Am început cu niște porumbei, să zicem, luați la întâmplare, de la un crescător care s-a dovedit ulterior a fi, deși mai tânăr decât mine, un crescător extrem de abil și inteligent, care m-a învățat mult despre tainele columbofiliei, Alex Dumitru, de la Cluj. Erau niște porumbei în deoseb de viteză, pentru categoriile viteză și demifond, porumbei care proveneau de la marele maestru Matei Romulus sau de la renumiții pe la acea vreme frații Covaci, de la Cluj. Și rezultatele au venit destul de rapid. În 2009 obțin deja un loc 2 național la concursurile cu puii, la categoria viteză, pui. După care pretenția au început să crească așa cum spuneam la început. Mi-am dorit mai mult și pe partea de fond, mi-am dorit mai mult și pe partea de maraton. Ca și linii concrete de porumbei, e greu să spun că am linii favorite. Îmi plac în mod deosebit porumbeii care concurează de la prima până la ultima etapă, care reușesc să câștige trofeele puse în joc la categoriile cele mai grele și cele mai complexe, iar acei porumbei să devină ulterior reproducătorii crescătorii ei. Într-adevăr, sunt și 3-4 linii, să zicem, europene consacrate. Îmi plac porumbeii de Brocamp. Îmi plac porumbeii din familia lui Bermonorski. Porumbei care la mine, într-adevăr, au început să-mi îndeplinească și visele de mărire la categoria regină maraton. Dar, în general, dacă este să aleg porumbei care au zburat. Prefer să-mi păstrez un campion, 2 campioni, 5 campioni și acei porumbei, eventual, să încerc să-i fac să presteze și mai bine pe categorii și mai lungi decât au făcut-o ei, echilibrându-i prin perechile pe care le atribui în compartimentul de producție.
Au fost multe variante pe care le-am încercat până când, din concluzii, din prestații mai bune sau mai rele, am tras niște concluzii care nu pot să spun că formează o rețetă, în schimb formează un principiu. Ei, partea de sănătate este una esențială, dar sănătatea fără o masă adecvată nu ne duce la un rezultat extraordinar. Și atunci masa porumbeilor, hrănirea porumbeilor, din punctul meu de vedere, trebuie să decurgă, să zicem lean, să zicem ca și decolarea avionului, plecând de la o masă, de la câteva mese ușoare, bazate pe mai mult mâncare depurativă și crescând aportul proteinei pe final și eventual chiar și a energiei în ziua îmbarcării. Deci, practic, de la recuperarea porumbeilor ar trebui să înceapă, din punctul meu de vedere, cu mâncare cât mai ușoară și mai săracă în proteină, cât mai multă fibră, după care, treptat, pe parcursul celor 6-7 zile care le avem la dispoziție până la noua etapă, să începem încărcarea și explozia finală în ziua îmbarcării. Și, în acest caz, sănătatea și masa adecvate, fără o condiție fizică adecvată, iar nu fac minuni. Și atunci, porumbeii, când vin de la zbor, în principiu au nevoie de odihnă. Sunt de acord cu asta, în schimb, nu-i las la o odihnă statică în crescătorie. Prefer să-i scot chiar și în ziua concursului, în seara concursului, să-i scot afară, să fie liberi pe crescătorie, să dea din aripi, să își pună mușchii încă în mișcare, să încerc să evit ulterioarele blocaje musculare, crampe sau febră. Apoi, porumbeii se antrenează zilnic, de fapt zilnic, de 2 ori pe zi, atât dimineața cât și seara, și de la un 20-25 de minute, să zicem, prima zi după sosire, până la 45-50 de minute sau chiar o oră, dacă ei simt plăcerea să o facă dimineața, iar seara aproximativ la fel, sau poate cu o mică toleranță de 10-15 minute. Practic, porumbeii spun dacă mai pot sau nu mai pot. Nu sunt adeptul forței, nu sunt adeptul a impune lucruri pe care eu nu mi le doresc să mi le impun altcineva mie. Chiar și porumbei fiind, necuvântător fiind, îmi place să înțeleagă oferta mea, iar eu să înțeleg necesitățile lor. Am spus că sănătatea este esențială, am spus că antrenamentul, că masa este esențială, antrenamentul este esențial. Ei, categoric, toate trei la un loc te duc spre suprem, spre prestațiile supreme. Dar aceste prestații se înfăptuiesc categoric cu un mic aport de produse de condiționare. Am ales firma Chest, am folosit produse firmei Chest și în sezonul trecut și acum 2 sezoane și în acest sezon sunt 2-3 produse pe care eu le folosesc cu ochii închiși, cum s-ar spune, fără ezitare la fiecare etapă. Am spus, repet, unii poate nu sunt de acord, uleiul de usturoi mie mi se pare cel mai bun produs de la firma Chest, adică indispensabil mie la orice etapă aș concura. Este de asemenea un produs care nu îmi lipsește și îl aloc pregătirii porumbeilor în 3-4 zile pe săptămână, detoxul. Am zburat foarte bine anumite etape, să zicem, relativ ușoare. Etapele ușoare sunt alea la care porumbelul are soare la plecare, are vânt din spate sau deloc, nu din față să-l incomodeze. Deci am folosit cu succes maxim Fly Power-ul.
Și mai sunt și altele, dar așa cum spun, 3-4 produse sunt fără doar și poate utilizate extrem de des în decursul unei săptămâni de pregătire. Am intrat în primul compartiment din crescătorie, unde momentan am cazat masculii care au fost la lotul de zbor la maturi, care au zburat anul ăsta pe munte, pe o direcție nouă, și încă vreo câțiva masculi tineri cu care sper să dau înainte. Acest compartiment este folosit în general pentru prima serie de pui, pe care îi țin la întuneric, îi pregătesc pentru sezonul de pui întunecându-i 2-3 luni, depinde de momentul în care îi scot, ulterior transferându-i în compartimentele de zbor. Rămâne un compartiment cu multiple utilizări în decursul anului. Aici este al doilea compartiment al puiilor, compartimentul de pe care și concurează, unul din compartimentele de pe care și concurează. I-am zburat pui în general pe metoda natural, deși cred că văduvia ar fi mult mai utilă. La natural, într-adevăr, se obțin niște rezultate bune la primele etape, atunci când puii sunt încă pe ouă sau în primele zile după ce au eclozat, dar odată cu trecerea timpului, cel puțin femelele se consumă foarte tare și este mult mai greu să realizezi norma în sine. Etape de vârf se obțin ușor, dar norma un pic mai greu. Avansăm spre compartimentul maturilor. De aici concurez maturii în sezonul de zbor în sistemul văduvie. În general, în sistemul văduvie. Mai sunt sezoane în care trec la natural după primul maraton sau după al doilea, depinde cum simt eu starea porumbeilor, încercând să le ofer o nouă motivare. În hrănitori se mai poate observa și acum foarte puțin mâncare ușoară, încă depurativă, cu multă depurativă în ea. Chiar dacă mâine avem îmbarcare. Ne mutăm apoi în compartimentul de femele văduve, care momentan este populat cu femelele care au concurat în sezonul trecut și cu încă, așa ca și în primul compartiment, cu niște femele aspirante la reproducție. Și ultimul compartiment este compartimentul de matcă propriu-zisă, cu mai multe subdiviziuni. Momentan nu a intrat în curățenia totală, urmând ca acest lucru să înceapă odată cu finalizarea concursurilor. Prefer să nu bulversez foarte tare lotul de zbor, așa că vom face un pic mai târziu curățenie și dezinfecție. Am în mână porumbelul 222-17 din anul 2020, un porumbel de excepție care a avut 10 clasări ca și pui în sezonul 2020. În anul 2021 a reușit să devină campion național la categoria general, tineret. A fost și locul 4 la categoria olimpică pentru tineret.
Iar în sezonul 2022, deși pot să spun că mi se rupea inima dacă l-aș fi pierdut, l-am concurat pe munte, pe o direcție întoarsă cu 180 de grade, pe ruta vest, unde era nevoie să treacă munții, de la Caransebeș până acasă. Am riscat destul de mult cu el, dar înainte de a-l introduce la matcă, așa cum am introdus majoritatea campionilor mei, am vrut să am convingerea că este capabil chiar și de acest lucru. Este un porumbel de la care eu sper să cresc în prestații, atât la categoria lui la care s-a consacrat, cât și la categorii superioare, gen fondul de o zi, gen maratonul de o zi. Este un porumbel care are ca tată un alt porumbel teoretic pur de viteză, care este recordmenul României la categoria viteză. Este porumbel care a câștigat 3 cupe naționale și un loc 4 la Olimpiadă în anul 2018, dacă nu mă înșel. Iar mama lui este o porumbiță cu sânge 100% Van den Abel. Un porumbel de excepție, atât ca și fizic, cât și ca prestații sportive. Nu pot să spun mare lucru despre el ca reproducător momentan, pentru că, fiind în lotul de zbor, n-am avut pui cu care să concurez. O altă vedetă a ultimelor sezoane este acest mascul solzat, 299-61 din anul 2021, care a concurat anul trecut ca și pui, obținând 10 clasări din 10 angajări, însumând circa 85 de puncte din toate cele 10 clasări și ocupând locul 2 național la categoria Aspid Pui. A avut de asemenea un punctaj foarte bun la categoria de mifond, unde a obținut locul 4 național la această categorie. Este de asemenea un porumbel drag mie. Este o hibridare a porumbeilor mei consacrați, zburați la mine în crescătorie, cu o femelă de origine Vlad Ognean, un crescător care are viteza în sânge, să zicem, de la Cluj, și din hibridarea acestor două rase, a mea și a lui, au ieșit niște porumbei, niște pui foarte buni și foarte rapizi, cel puțin pentru etapele de viteză și de mifond. Și cu el am luat decizia destul de dură și riscantă să-l concurez și pe munte anul ăsta. L-am concurat și pe munte, a reușit să claseze câteva zboruri, a zburat și etape de fond, n-a excelat, cum o făcuse ca și pui, în schimb a reușit să ajungă acasă de fiecare dată, drept pentru care va rămâne în compartimentul de reproducție, cu speranțe mari de mărire, a lui și a mea, a lui ca reproducător și a mea ca și crescător. În imagine aveți acum porumbelul 299-74 de 2021, un tânăr care anul trecut a avut 9 clasări din 10 angajări, un porumbel, să zicem, între categorii, care are și circa 25% bunici cu prestații excelente la maraton, dar și porumbei care au excelat la categoriile general și azi național, și un porumbel care în acest sezon, pe ruta întoarsă, așa cum v-am mai povestit, a reușit să claseze 2 maratoane, e adevărat scurte, de 730, dar sunt maratoane, dar a reușit, mai presus de toate, să obțină locul 2 pe județ la concursul național Berlin, să obțină locul 5 sau 6, nu știu exact, la concursul național Berlin pe zona noastră kilometrică, din 2230 de porumbei, umplându-mi inima de bucurie. Cu el și cu încă 2 semeni ai lui, am reușit să fiu locul 1 crescători, atât pe județ, cât și pe zona respectivă. El a reușit să fie în primii 50 de porumbei pe lansare, la Berlin. Chiar dacă a avut de străbătut 1190 de km și lanțul muntos în față.
Un porumbel care are sânge de Mornorski. Bunicul lui a clasat la un an 4 din 4 maratoane. Singurul porumbel din Mehedinți în anul 2018 care a clasat 4 din 4 maratoane. Ar mai fi de amintit o feblețe a mea, poate că este deja lidera crescătoriei partea la compartimentul de matcă, femela de 2019 309-121 de 2019. Ea este o fiică de 2 porumbei campioni naționali. Este o fiică de 2 porumbei care au excelat la categoria azi național și a reușit să obțină locul 2 la azi național tineret în anul 2020. A reușit să obțină locul 2 la azi național în 2020, clasând 3 maratoane, fiind locul 1 pe județ la categoria azi maraton tineret. Mai mult decât atât, a reprodus deja foarte bine cu un alt fiu de 2 campioni național, un loc 3 național, a reprodus un pui care în sezonul 2021 a fost sticherit și avea șanse mari de a deveni campion național la categoria general, iar în acest sezon a reușit să obțină un premiu Gold la nivel de județul Mehedinți. Așadar, s-a dovedit a fi la fel de bună reproducătoare ca și zburătoare și sper să reușească și mai mult decât atât în viitorul apropiat. O femelă, din punctul meu de vedere, de excepție. Suntem în sala cu trofee. Destul de multe, dar din ele 2, 3, 4 trofee sunt cu o însemnătate aparte și sunt trofee care lasă o pată pe creier, să zicem. Probabil că și atunci când voi închide ochii, pe retină mi se va putea descifra imaginea unei cupe naționale care a reprezentat porumbelul anului 2014. Prima cupă, adică primul trofeu la această categorie. Am avut norocul să mi-l atribui. S-a întâmplat apoi și în 2015 să fie trofeul din spate, tabloul, sub în altul patronaj al Casei Regale. Din nou, porumbelul anului 2015.